Hai, salut și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft, din seria noastră. Un episod puțin cam întârziat. Da, și ștergem. Face așa, delete. Delete. O să creăm o lume. New World. Come on! O, ce mai nervesc. Așa. Lumea noastră se numească lumea Fantom. Îmi pare că o să fie o lume săracă. 2. Așa. Îmi pare că o să fie o lume săracă, deoarece îi zice lumea fantomă. Și dacă va fi așa, Doamne ajută. Se încarcă și, după cum vedeți, am revenit și noi cu puțin Minecraft. O să postez astăzi 2 videoclipuri, deoarece azi nu fac școală. Avem noroc. Mamă, ce lume șmecheră. Salut, vacă. Doamne ajută. Să mărăm vaca. Mergem către vaca asta prin boscheți. Nu mă vede. Fuck! Chuck Norris. Da, ignorați mesajele. Trei oi? Am numărat bine? Da, 3. Cum vedeți, trebuie să pun lumea... Nu, lumea fantomă. Am încurcat unde e? Prin boscheți. Fuck! Vino încoace. Vino încoace, n-aud. Vino încoace, oaie. Te dreșesc pe tine. Gata, morto. Odată în viață. Nu o să fug. Da, nu o să fug. Hai, oaie. Hai, oaie. Hai, oaie. Bravo. Ne-am dat 2 bucăți de lână. Ok. My God, cu ce seamănă cu pacea. Și că e un tun. Și acolo e o grenadă sau ceva de gen. Nu știu cum să vă explic. Ignorați mesajele astea. De ce nu sunt importante, colegii vorbesc. Luăm așa toate. Luăm lemn când ne ține mușchii. 12 bucăți de lemn. Băi, am început bine, nu ce zice. Oile astea le lăsăm sărăcele. Să facă și ele nevoile pe aici. Să cultive. Și o să cultive. Să luăm cât mai multă lână. Pe așa și le omorâm. Ia uitați aici. Am zis eu că e lumea fantomă 2. E bine dacă e fantomă 2. Că e plin pe aici, văd că o să fim singuratici. Ce naibii
Ce-aș căuta eu pe aici? Dă-te, oaie. Mai găși câte oi sunt pe aici, ce n-ai. Au fătat. Da. Ce bine. Ce bine. Calmează-te, calmează-te. Sunt ca și mort. Fix asta mai lipsea. Fugi că te ține. Fugi că te ține mușchi. Fugi, fugi, Gabi, fugi. Fugi că dacă te prinde Slenderman ăla, nimic nu o să mai iasă din tine. Oh yeah, rock and roll. Da. Un familion de găini. Gosh, găinile ăștia fug așa de repede. Hello? Is me? Stai! Stai! Nu! Vin încoace. Am ajuns să fugăresc găini, oameni buni. Chiar așa. Hai. Așa, gata, am omorât și pe ăsta. Ultima acolo. John Cena! Apeu! Băi, ce fuge găina asta? Gata, te-am omorât. Pe acolo era Slenderman, așa că noi ne ducem direct în față. Și ne vom opri aici, ha? Și voi face următoarea chestie. Pac. N-am nimic. Pac. Gata. Asta e tot ce vrem să fac. Ia să distrugem asta. Îl vom distruge. Și să ne facem o casă. Hai să ne facem scheletul la casă. Nu mai trebuie ele. Cai. Ok, hai repede. Hai mai repede, mișcă-te. Ca mâncare să te remediezi. Hai, boss, hai, boss. Doamne ajută. Deci astăzi vom face scheletul casei noastre, care în viitor va fi aici o vilă mare și casă în copac. Am văzut că vă place Minecraft și m-am gândit, băi, dacă tu le plac, de ce să nu? Ce nu? Și așa înțelegi. Aici așteptăm. Aici lângă lac. Și pe lângă copaci aș vrea pe acolo. Dai. Haideți că pot. Deci hangarul n-a scăzut deloc și o fugă. Nu, nici chiar așa, aici. Lângă acolo, cel mai mult o să fiu pe angeni. Păi angeni. Da. Asta vom pune crafting table-ul și începem să facem. Doar lemn. Avem un stack. Hai să începem skeletul casei. Aici. Așa. Vine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Stai, deci să numărăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Voi să fiu nubi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, până vine 4, 5, 6, 7, 8. Na. Așa. Și cum vrea să vină? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da, să facem. Hai, ne culcăm imediat din seara și noi stăm aici, dăm party. Deci așa vom veni. Știm cum vine. 3 de fiecare. 1, 2. Nu, 2 aici. 1, 2. 1, 2. Ne culcăm și dăm patul acolo. Așa ne construim casa. 1, 2, 1, fac. În sfârșit mi-a scăzut hangarul. Puțin, da, puțin, frate, mai mult nu o să putea. 1, 2. Dă bătăi de cap țării asta. Am stricat asta. Stai, mai de ce? Chiar așa. Facem aici și să știți că vom face în felul următor. Așa. Aici 2. Aici. Nu. Deci acolo 2. Și aici. My God. Așa. Aici. Și apoi ăsta e scheletul casei normal. Fix. Lăsăm aici ce-o fi.
Da, și aici va veni geamurile. Nu-mi place, deocamdată. Mergem după geam, după nisip. De asta m-am localizat aici, pentru că sunt foarte aproape de tot. Stați puțin. Puneți-mi și mie dacă ați văzut ca ăștia când am trecut eu pe lângă copac. Fix aici va spawna de aici. Știu ce mai ești nervoas? Dați-vă de aici că poate vă omor copilul. Mă duc. Și nu. Nu mai am lemn. Mai am topor. Și aici pe astea ne iese, dintre care unul fac chest și unul torna copa. Chest. Da, ne trebuie. Și le poate ne trebuie cu vreun cal pe aici. Mie nu-mi place. Da, asta nu e piatră de aia ca lumea. Am găsit pe aici piatră direct. Da, așteptați puțin. Revenim. Știam eu, n-am dat lovitura, aici e piatră. Da. Mănânc niște alune. O să încerc să nu mai molfăi. Taci. Așa. Aici am voi pune toporul. Exact. Nu o să țină. Nu, el. Da, așa credeam și eu. Ok, până se va face ăla, vreau să vă spun și eu, papa, pentru că ăsta a fost episodul nostru de azi. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul What the fuck, de unde era aia?
Jump invert the axis. Suspect video. Fio. Audio. Nu, e bine? Da, stați puțin. Oameni buni, vreau să găsesc ceva. Nu la cheat-uri. Nici aici. Drop item, buton 2. Nu. Touch. No controller. Behave back. Keyboard. Touch. Doamne ajută. Nu este. Beautiful sky. Uite aici. First person, third person front. Ok. Acum. Ăsta a fost episodul nostru de azi. Ăsta a fost episodul nostru de azi. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canalul meu. Pa, pa!